связи с ситуацией в Украине пока находимся здесь, а дальше уже, если, естественно, будет ситуация лучше, естественно, вернемся домой. Они надеются на этой ярмарке найти работу, поэтому я считаю, что эта ярмарка очень важна. В принципе, я считаю так, тот, кто хочет, тот найдет работу в любой сфере. Самое главное стараться, работать над этим, и все будет хорошо. Angajatorii sunt disponibili, sunt bucuroși, acceptă și le place așa evenimente, deoarece sunt în căutarea forței de muncă și au ocazia să găsească ei forța de muncă, să discute, să negocieze cu forța de muncă, să simtă, iată, pulsul pe piața muncii. A reușit să ofere susținere refugiaților pentru cursuri de calificare profesională în mai multe domenii. Le oferim oportunitate să își certifice competențele profesionale obținute în contexte informale și non-formale. Pot apela la centrele de excelență din Republica Moldova pentru a li se certifica aceste cunoștințe, care mai apoi să le ajute să își găsească un loc de muncă mai ușor și să muncească legal.